Salutare la toți și asta e primul meu video pe acest canal. Astăzi o să jucăm Brawl Stars. Am 15.000 de trofee. Ăștia sunt toți brawlerii care i-am. Deci aș vrea și o legendară, dar nimic. Bine, adică hai să jucăm. Să vedem pe cine avem de asta. Uite, o să jucăm aici, ok? Și vreau să ajung la megabox-ul ăsta odată. Cu voi o să ajung. Păi de ce l-am luat pe Rico? Lasă. Ok. Cine vrea să îndeiați, poate să îndei. Ia uite, face spume la gură. Deci, văd că ăsta, văd că îl batem, văd. Deci îmi place gadgetul lui Rico. Nu lăsa. Mă, credeam că eu m-am dus, dar el s-a dus. Ok, deci l-am bătut. Am că trebuie să câștigăm și noi pe Rico încă vreo 4, deci 4 trebuie să câștig de 4 ori cu Rico. Am luat megabox-ul. De-aia fac eu. Mie nu-mi place așa Rico, dar joc ca misiune pe el de aia. Deci stai să... Ia uite, ăștia se bate. Abia a început meciul. Eu abia acum am postez primul videoclip, dar eu mai am videoclipuri pe YouTube la Edi Luțu, căutați pe YouTube. E-D-Y-D-U-Z, ok? Nu. L-am bătut. Da, și l-am bătut, ok? Încă 3 meciuri, băieți. Facem și noi. Ia uite cât mai am până la megabox, 16.000. Măcar 17.000 să fac. Adică... Ok, mai dăm și noi câteva meciuri să câștigăm și vedem dacă am câștigat. Nu știu, că rari sunt pice și mie ceva rar îmi dă. Mă uit la șanțe. După mă uit iar la șanțe de pe ce am luat megabox-ul să văd dacă mi-au urcat șansele. Oh, mă, că ce e aici, băieți? Alt Rico, dar mai bun Rico ăsta. Are mai multe vieți. De-aia nu-mi place mie, că acum o să mor. Băi, alții care stau chem nu-mi plac, adică greșeală mare. De ce să noi stai camp, adică... Aoleu. Uite că asta e de treabă, îmi lasă viața mia. Sau cum spunește
Știam cum se numește, dar am uitat. Au. Fugi, Jenny. Gen. Ok, Jenny. Sau Jen. Vai, da, am luat și noi acum. Am luat câteva. Mi-a venit. Gigi. Dacă vedeți acest videoclip, intrați în acest clan. Wolf Clan. Aici a vrut să zică, unde nu lasă, e cenzurat aici, la mesaj a vrut să zică YouTube. Deci ăsta e președintele care a făcut acest club. Ăsta e un prieten. Ăsta e, sunt eu de pe contul mai mic. Mi-am pus Toma 753, face că e norocos. Da, nimic. Aici că e norocos. Mă scuzați că am dat ăla din greșeală. Ok. Ăsta e bun. E mitică, dar vrea și eu să-mi pice, că e mai ceva ca crow ăsta. Seamănă cu dă ca crow, dar e mai bun ca crow. De ce este crow legendară și nu l-a băgat pe ăla legendară? Asta, cred că ăsta are 5 ani, cred. Uitați-vă la numele lui. Nici nu știe să scrie și a pus numele așa. Hai. Oh my god, ați văzut? Îl aștept repede pe el. Hai că vine asta, zona. Sunt ca pe Fortnite. Așa, bravo. N-are 5 ani, văd că face timp. Uite pe Ems. Aoleu, mă rupe Ems. Stau puțin aici să-mi refac viața. Gata. Păi cât mai aveam, ați văzut? Măcar ca să... Asta camp. Prietene, de ce stai camp? Așa, du-te departe. Am avut wait. GG match. Încă un match am luat megabox-ul. Deja 15.300 de trofei deja. Mai luăm și bănuți dacă câștigăm. Let's go. Cum a zis-o? Let's go. Ce? Nu mai scăp de ei. Hai, mai tu poți să vii, că parcă vine aia acum. De unde are și ăsta mai muțul ăsta?
Uite așa. Bravo. M-a omorât. Zic să mai stăm pe capul ăla că văd că cam murim. Ia pe canetul? Ce tu faci? Stai mă, cum înțeles. Uite, ai mulți player care trebuie să te bați cu ei. Tu pe mine mă cauți. M-a bătut băieți la Gigi, am luat megabox-ul. Trei, doi, unu și... Bă, nu-i nimic. Gigi, m-am jucat și atâta pentru nimica. Să văd după câte șanțe mai am, că am uitat să mă uit la șanțe dinainte. Ok, stai să văd că mai iau un megabox. O să iau un megabox la 60, la level 60. Ok. Ia stați, câte șanțe mai am? Mi s-au urcat șanțele la legendară. Vă dați seama, poate să-mi pice legendară. De mult n-aveam șanse. Nu știu ce să zic, dar